Of, iar la antrenament ne ducem. La cine? Bogdan, tu ești? Prietenul meu! Salut, ce faci? Te normal la tine? Da. Ne ducem să ne antrenăm, să vede că te antrenezi tu. Sănătos, voios? Da. Ne duci mămuș la... Ia uite, am ajuns, sala e aici. Ei, am plecat. Ia uite, am ajuns la sală, Bogdan. Ești gata de antrenament azi? Gata. Ia uite, ne ridicăm, am o dispoziție să ne batem azi. Ia uite, BMC Fight Club, kickbox, mama. Ia uite, suntem și singuri. Suntem singuri, asta înseamnă că se poate să ne batem o leacă, nu? Am plecat la bătaie. Hai repede să ne batem, mai când a venit antrenorul. Scoate mănușile repede. Bam, bam, bam. Mănușile și am plecat. Ne bate mămuș până a venit antrenorul, ca iar el a ocărât și ne pune să alergăm, să facem flotări, să nu știu și... Hai! Haide! Oh, da! Ce-mi place, mă, bă! Eu tic, s-aude antrenorul. Da, s-aude, cred că antrenorul. S-aude antrenorul? Unde? Ia uite-l. Ia uite-l. Ui, cam plictisitor, dă să-i faci mă farsă, nu vrei? Să faci mă farsă. Vino și hai să mă ajuți, repede. El avea aici făină. Ia uite. Avea făină aici. Faci-mă un prânc. Sunt farfurii? Repede, brate. Ia uite, punem făină aici, pe ușă. Și zici, Da, am plecat. A few moments later. Ui, vine antrenor, de să-i punem făină aici. Aici, schide asta, vine cu aia. Pune-se și să murdărească. Dă-nco. Faci așa și o punem pe ușă. Punem pe ușă și el când o să vină să... Și zici? Da! Nu știu să vezi ce forță-i facem noi la trenerul ăsta, numai algemâne ne punem să facem genoflexiuni și tot așa mai departe, de-am o săturat. 2000 years later. I-am făcut-o, ui! Opa! Opa! Bogdan, apoi gluma. Bogdan, apoi gluma. Asta nu-i tot antrenorul ăsta, Sandu a făcut gluma. Ui, dar p-am zis că nu, să nu spune, măi, Bogdan, măi! Șezi, domnul antrenor? Șezi, nu? Sandu, dai-te jos. Nu mă dau jos! Nu mă dau jos! Nu mă dau aici, am zis! I-am făcut-o iară! Of! Antrenorul ăsta nu știe nic pricoale!